Dragii noștri prieteni, bună seara! Vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru răbdarea pe care ați făcut-o în seara asta. Eu îmi cer scuze personal față de ceea ce am pricinuit din partea unor situații tehnice pe care m-am confruntat. Oreste a fost foarte îngăduitor și a avut o răbdare de fier și voi la fel, astfel că nu vreau să o mai țin și să vă spun doar un singur lucru, că răbdarea de fapt pentru noi e o putere și o virtute și cine și-o crește cu astfel de situații tensionate, ulterior dobândește o mai mare calitate a virtuții sale interioare. Și pe de altă parte este și un lucru bun că din când în când ni se mai întâmplă și astfel de dificultăți care apar în viață și cu care trebuie să lucrăm, să le transformăm în ceva ce ne va prinde bine ulterior. Oreste, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce tu dăruiești. Pentru cine vrea să știe mai mult despre ceea ce face acest om drag nouă, Oreste are un canal de YouTube pe care îl puteți vizita ca să vedeți ceea ce el, așa dintr-o pură smerenie și simplitate și deschiderea inimii sale pentru oameni, postează și face niște videouri inedite, simple, nimic hollywoodian și nu încearcă decât să mai expună din latura simplă a lucrurilor. Ceea ce vreau să facem pentru voi în această seară este să expunem această situația lumii noastre interioare într-o parte de taină, de dezvăluire, de mister, ceea ce șade mai exact înăuntrul corpului nostru, această entitate misterioasă pe care unii o găsesc și alții mai puțin. Și ca să o găsim mai mulți, ca să fim de folos lumii în care trăim într-un tot universal, am putea să-l întrebăm foarte multe lucruri pe Oreste și dumneavoastră și eu la fel avem mai multe titluri pe care vreau să le punem în folosința celor care o să vadă acest video atât acum cât și în viitor. Astfel, dragi prieteni, bună seara! Oreste, bună seara! Bună seara și îți mulțumesc că întotdeauna mă prezinți mult prea flatant și pui așa o povară pe umerii mei ca și cum eu aș avea chiar toate răspunsurile la mine. Sper, pe măsura întrebărilor, după umila mea posibilitate, să găsim un răspuns care să conteze. Mulțumesc oricum. Dragul meu, ai fost foarte implicat în ultimii 15-20 de ani în lumea de a oferi răspunsuri la oameni. Pentru că tu ai muncit într-un fel, ai primit și un dar, ai fost și încărcat cu o responsabilitate. Această responsabilitate noi toți vedem că tu vrei să o însușești fiecărui om într-un mod foarte non-invaziv și foarte smerit și cu inima deschisă și eu apreciez foarte mult lucrul ăsta la tine. Dacă poți să ne spui așa pe scurt, care este pentru tine motivația să vii să susții un punct de vedere în fața unui colectiv, unei comunități care unii sunt mai pregătiți, alții mai puțin pregătiți? Ce te îndeamnă pe tine, care e însămânțarea care tu vrei să o aduci ca să ajungi să-ți spui și tu drumul și cuvântul în fața altora? Uite, am să-ți fac o mărturisire care s-ar putea să fie ciudat așa cumva, pentru că multă lume se așteaptă ca eu să am așa cumva o pornire lăuntrică de a împărtăși neapărat niște lucruri cu ceilalți. Nu, uite, eu am, așa mi-a fost mie dat și nu e meritul meu, eu am învățat în același timp dând mai departe. Adică între a acumula și a transmite mai departe în cei 15-20 de ani de când m-a chemat viața cumva pe niște cărări ceva mai puțin frecventate și poate uneori chiar mai înguste, asta a fost. Adică eu am primit ceva și în același timp am și dat mai departe, n-am ținut nimic pentru mine, mi s-a părut absolut inutil să îmi dezvolt o cunoaștere din asta așa foarte sofisticată și foarte alambicată care să mă poziționeze pe mine într-un raport de autoritate față de cineva. Nu, eu sunt tot un învățăcel ca toată lumea de bun simț, sper, și pe mine, dacă m-a ajutat Dumnezeu ca prin mine să se transmită anumite lucruri importante, eu sunt foarte conștient că ele nu vin nici din rodul inteligenței mele, nici a intelectului meu și nici a unei pregătiri mult prea alambicate și sofisticate. Așa probabil că procedează Dumnezeu când pune mâna așa invizibilă, dar atât de prezentă pe creștetul cuiva. Eu am făcut și foarte multe tâmpenii, spun și foarte multe idioțenii și astea sigur vin de la mine.
Lucrurile importante, lucrurile pe care le simțim cu toții că sunt dintr-o octavă superioară, așa, ele nu mi-aparțin și atunci n-aș fi putut să le țin pentru mine. Știi cum e, noi suntem niște canale deschise sau închise, prin care din când în când, nu întotdeauna, mai vorbește altcineva. Eu n-am făcut altceva decât să-mi confirm mie însumi, pentru că eu fac parte din arhetipul mai degrabă al lui Toma necredinciosul decât a celorlalți, scuzați-mă, apostoli. Mie îmi place să verific și să mă documentez bine ca să știu și sursa și originea lucrurilor pe care le spun. Și ăsta este timpul pe care l-am alocat, povesteai tu de 15-20 de ani. Timpul a fost doar din necredința mea pentru a băga degetul acolo prin gaură și să pipă eu să văd că așa este. Asta este singura parte de studiu, dacă vrei, pe care aș fi putut să o las deoparte, pentru că mai târziu viața mi-a demonstrat că dacă aveam mai multă credință decât suspiciune, lucrurile poate ar fi mers chiar și mai repede, dar mie mi-a plăcut să mă bazez întotdeauna și să mă confirm în primul rând că ceea ce îmi trece prin minte nu e o bazaconie, nu e o stupiditate, nu e o părere, nu e o impresie. Și atunci imediat m-am dus să mă documentez, dar după ce mi-a venit ideea, niciodată înainte. Dragul meu, ai fost foarte atras de studiul lumii antice, de hierofanții, de savanții, de preoții, de oamenii care au făcut schimbări majore spirituale în lumea antică și cumva ai căutat o istorie cumva nerelatată, nerevelată lumii de astăzi și ai săpat acolo adânc încât să aduci niște principii spirituale și religioase care să le expui. Ce te-a îndemnat să cauți atât de adânc? Pentru că noi în această aglomerație de cauze și de efecte de-a lungul vieții nu săpăm foarte adânc într-un lucru, nu ne ducem în profunzimea lui. Ce te-a îndemnat pe tine să te duci mai adânc? Păi, în primul rând, am citit și apoi, prin experiența vieții, mi-am dat seama că ceea ce am citit este corect, că antichitatea este vârsta de aur a umanității. Acolo s-au produs marile laboratoare din toate domeniile. Și hai să o luăm de la mai pragmatic la mai misterios și la mai spiritual. Gândiți-vă la cum construiau antici. Sunt cele 7 minuni ale lumii antice din perspectivă arhitecturală și inginerească, pe care mintea noastră de acum, a omului aproape tehnologizat, încă nu și le poate explica. Dacă ne referim la filozofia lumii antice, niciun alt filozof de după acest domeniu minunat, după această vârstă minunată a umanității, nu a mai egalat. Dacă citim cărțile, toate cărțile sfinte, ele sunt scrise în perioada antichității și ulterior niciuna dintre ele nu s-a ridicat vreodată la înălțimea Vedelor, la înălțimea Upanishadelor, la înălțimea Bibliei, la înălțimea Noului Testament și a Coranului. Dacă ne gândim la principiile medicinii tradiționale, hinduse și chineze, ele sunt elaborate cu 2000-2500 de ani înaintea erei noastre, deci tot în antichitate. Astrologie, numerologie, eneagramă, psihologie, toate artele fundamentale și toată cunoașterea fundamentală a lumii izvorăște din această vârstă de aur a antichității. Nimeni nu a mai putut produce nimic nou după această etapă. Noi facem totdeauna, când devenim ceva mai bătrâni așa și mai aplecați către cugetare, facem întotdeauna apel la clasici. Clasicismul n-a murit niciodată, în ciuda tuturor curentelor foarte revoluționare și foarte tinere și foarte proaspete care vor să demoleze clasicismul, numai că nu prea au ce să pună în loc. Și atunci, doar din această perspectivă, din acest evantai de exemple pe care vi l-am dat, ceea ce este scris de mult în filozofia brahmanică, de exemplu, apropo de vârstele umanității. E o vârstă de aur, da, urmată de o vârstă de argint, urmată de o vârstă de bronz și un ciclu se încheie cu o vârstă de fier. Așa spun hindușii, da? Noi astăzi trăim vârsta de fier, vârsta metalului cel mai puțin nobil.
Kali Yuga o numesc brahmanii, o epocă a întunecimii minții, a ignoranței, a obtuzității, a fanatismului, a violenței. Sunt lucruri pe care și Sfinții Părinți le subliniază cumva înaintea lor vedere cu Duhul. Sunt lucruri care sunt foarte bine scrise și în Apocalipsa Sfântului Ioan. Sunt marile tradiții și marile culturi, toate ale lumii, care vorbesc de faptul că noi, pe măsură ce avansăm în timp, unii se înțelepțesc cei puțini, dar majoritatea dintre noi ne corupem asemenea vinului. Știi că nu tot vinul învechit devine nobil, ci majoritatea se transformă în oțet, adică într-o acritură. Noi trăim o perioadă pe care o considerăm paradoxal ciudat, cea mai minunată și cea mai evoluată perioada noastră, asta exclusiv datorită tehnologiei la care avem acces, dar noi așa ca oameni, ca minte, ca suflet, ca deschidere, ca înțelegere, ca pregătire, suntem în cea mai puțin fericită zodie a existenței noastre. Și atunci, de fiecare dată când avem nevoie de apă proaspătă, săpăm la izvor, de unde izvorăște râul. Și râul ăsta izvorăște din zorii antichității. Nu, Pericle, secolul de aur, mii de ani în urmă. În fiecare tradiție au fost diferiți oameni care au lăsat o amprentă și diferiți profeți care au avut un cuvânt de spus și ulterior l-am urmat, cam fiecare religie. Ceea ce am observat la tine este că ai cunoștințe din toate și te-ai oprit cu o putere extraordinară tot la creștinism, după ce ai trecut să cauți și în cea egipteană, și în cea hindusă, și în cea budistă, ai făcut și meditații, ai făcut foarte multe capacități și practici care astăzi oamenii le caută și totuși ceva te-a adus în această istorie adevărată a creștinismului să-l vorbești prin tine. De ce, pe scurt, creștinismul? Păi e foarte simplu. După ce am studiat culturile și tradițiile lumii antice, am înțeles de ce Hristos a spus: eu nu am venit să strig legea, am venit să o împlinesc. De ce unul este Vechiul Testament, iar celălalt este Noul Testament. De ce până la Hristos totul este o karmă, nu? E un raport cauză-efect, ochi pentru ochi, dinte pentru dinte, mână pentru mână, picior pentru picior. În iudaism tot karmă este. Iar Hristos este împlinirea legii, este împlinirea tuturor învățăturilor de până la El. Și atunci Hristos n-a venit să dărâme fundamentul lumii vechi, ci a venit să-i dea sens. Și atunci este ca și cum noi am avea toate notele muzicale pe un portativ, dar odată cu Hristos avem și cheia sol. Hristos este, dacă îmi permiteți această metaforă, cheia sol a întregii lumii vechi. Că vorbim de taoism, că vorbim de brahmanism, că vorbim de budism, care este mai vechi decât creștinismul, că vorbim de filozofia lumii antice, că vorbim de grecii antici, că vorbim de latini, că vorbim de vechi iudei. Toți, prin mințile hărăzite de Dumnezeu, l-au prefigurat pe Hristos. Iar Hristos este cuvântul lui Dumnezeu. Noi știm asta din Evanghelia lui Ioan. La început a fost cuvântul și cuvântul era la Dumnezeu și cuvântul era însuși Dumnezeu. Și atunci, pentru mine și pentru toți creștinii, cred că așa este, noi în persoana lui Iisus Hristos îl vedem cuvântul lui Dumnezeu, adică învățătura lui Dumnezeu, întrupându-se și locuind printre noi. Pentru că omul a fost, nu, dacă ne ducem în mitul adamic, a fost zămislit după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Hristos este și chipul și asemănarea lui Dumnezeu, iar să știi că primii creștini în primele secole nu făceau altceva, nu citeau, că n-aveau cum, că nu scrisese nimeni înainte nimic, nu se duceau la marile academii de teologie sau de filozofie, pentru că ele încă nu erau înființate, deci nu făceau altceva decât să imite pe Hristos. Iar conceptul se numește în limba latină imitatio Christi, adică imitația lui Hristos. Este omul perfect. Până la Hristos nu s-a mântuit nimeni, pentru că până la Hristos funcționa legea veche. Legea veche este raportul cauză-efect. Ai dat o palmă, vei primi o palmă. Hristos a absorbit legea veche și a dat un sens cu adevărat acoperitor, reducând cele 10 porunci din Vechiul Testament la cele 2 comandamente pe care, dacă oamenii le-ar respecta, chiar am readuce raiul pe pământ.
să-L iubim pe Domnul Dumnezeul nostru cu toată nădejdea și cu toată ființa noastră și pe aproapele nostru ca pe noi înșine. Și atunci legea veche are o octavă superioară care se numește iubirea și iertarea. Pentru că legea nu te iartă. Legea n-a iertat pe nimeni. Eu acum dacă comit o fără de lege și mă duc în fața judecătorului și spun: Dom'le, vă rog frumos să mă iertați că am furat, vă rog frumos să mă iertați că am ucis, vă rog frumos să mă iertați pentru toate nenorocirile pe care am făcut, judecătorul, dacă nu este nebun și nu este că altfel ar fi fost dat afară din magistratură, mă va condamna să suport rigorile legii. Abia după ce voi păși pedeapsa mai putem vorbi despre iertare. Ei bine, Hristos reușește un lucru fantastic pentru că este voința lui Dumnezeu. Reușește ca prin iertare să învingă cumva raportul cauză-efect. Și atunci înțelegeți treaba asta. Când cineva îți dă o palmă, întoarce și obrazul celălalt. Asta este creștinismul, pentru că în mod normal în lumea veche, când primeai o palmă, aveai toată îndreptățirea să și dai una. Nu? Raport, cauză, efect. Ce ție nu-ți place, altuia nu-i face. Cine scoate sabia, de sabie va pieri. Cine ia pe alții în robie, de robie are parte. Și atunci cum să nu mă întorc la creștinism, cum să nu vin la creștinism, când mi-am dat seama, așa pe parcursul anilor din viața mea, că este cheia fundamentală de a înțelege lumea veche, pentru că lumea veche avea nevoie de lege. Pentru că noi nu trebuie să uităm că până la unul Dumnezeu care apare ca și concept prin Avram și prin Moise, toată lumea era într-o rătăcire, toți erau politeiști, toți erau idolatri, toți credeau, așa cum scrie Enoch foarte bine în cărțile sale, că acei zei veniți din spațiu sunt creatorii noștri. Iar ei nu erau creatorii noștri, ei erau doar niște veghetori lăsați de Dumnezeu să aibă grijă din spațiul ăsta infinit de evoluția noastră, ca niște frați mai mari, și care, mulți dintre ei, nu, s-au legat între ei și fac apel la cele 5 cărți ale lui Enoch ca să înțeleagă lumea fix la ceea ce vorbesc, pentru a se pogorî la oameni, pentru a se acupla cu oamenii, pentru a interveni în genetica noastră și pentru a ne minți că noi suntem creația lor. Miturile sumeriene despre asta vorbesc, miturile egiptene despre asta vorbesc, miturile grecești despre asta vorbesc. Întreaga mitologie a lumii de până la Moise vorbește despre această sinergie între zei și oameni. Iar oamenii au crezut că acei zei veniți din spațiu sunt însăși creatorii lor, ceea ce Iahve demolează fundamental prin Avram, pe care îl scoate din Caldea, adică din Sumer, prin Moise, pe care îl scoate din Egipt, și prin toți prorocii și profeții Vechiului și Noului Testament, pe care îi scoate din înșelare și aduce la adevăr. Și atunci, când Hristos spune: eu sunt calea, adevărul și viața, și noi putem să credem sau să nu credem, eu cred treaba aceasta, nu există ceva mai frumos și mai, cum să spun, mai așezător față către față însuși Creatorul nostru cel adevărat, care este Dumnezeu, decât acest cuvânt al Său. Iar acest cuvânt al Său a locuit și în Avram, a locuit și în Moise, a locuit și în Iisus Hristos, cât a trăit Iisus Hristos. S-a mutat apoi și în prorocii și profeții islamici, în profetul Mahomet și așa mai departe, că noi vorbim totuși de aceeași carte, de același Dumnezeu și de aceeași mare înțelepciune avramică. Noi suntem moștenitorii, nu, gândirii avramice, iar gândirea avramică prin Sara este iudeo-creștină, iar prin Igar și prin Ismael, nu prin Israel, este și arabă, islamică. Și atunci Avram, fiind părintele nostru și al iudeilor, și al creștinilor, și al musulmanilor, noi avem această înțelepciune și această tradiție. Iar Hristos este cuvântul lui Dumnezeu. Și atunci pentru mine lucrurile nu mai îngăduie altceva, pentru că sunt suficiente astea. Mi-aduc aminte de ceea ce ai spus de această mitologie sau mitologos sau cunoaștere spusă prin povești, de faptul că în mitologia grecească, acolo pe muntele Olimp în Grecia, ar fi fost fiul lui Cronos sau Zeus, care avea un sceptru cu 3 sulițe și când dădea cu el se făcea numai fulger. Și oare aș putea să merg cu gândirea cu faptul sau până la faptul că acel fulger de fapt poate era o civilizație avansată care totuși știa
cum să aibă totuși o armă de foc în acele vremuri? Bineînțeles, pentru că, să știi, toate miturile sunt de fapt, și noi știm asta prin câteva descoperiri absolut senzaționale ale secolului 21 legate de genetica noastră, că toate miturile sunt de fapt niște reportaje ale unor realități care s-au întâmplat cândva. Și atunci când vorbim de fiii cerului pogorându-se pe pământ, pe diversi munți și acompaniindu-se cu niște femei și născând ceea ce există în toată mitologia lumii, acea rasă de uriași, care în limba ebraică se numește nefilim. Nefilim se mai poate tălmăci din limba ebraică și ca sânge îngeresc, sânge ceresc. Goim este sânge animal și nefilim este sânge îngeresc. Și atunci de asta există un oareșcare dispreț într-o anumită paradigmă destul de fundamentalistă a gândirii iudaice, în care noi toți cei care nu suntem direct iudei, suntem goim, iar doar unii, o castă, o elită, sunt nefilime, adică păstrătorii sângelui albastru. Pentru că noi acum, dacă stăm un pic să facem o paralelă istorică cu toate monarhiile acestui pământ, toată lumea a crezut până la ghilotinarea Revoluției franceze că nobilii nu au sânge ca noi roșu, ei au sânge albastru. Și a trebuit să vină ghilotina și să vadă și poporul că, de fapt, regele ăla pe care îl considera unsul zeilor sau unsul lui Dumnezeu pe pământ este tot un om. Hristos a spus-o foarte simplu, preluând, desigur, învățătura lui Solomon ceva mai veche, într-o groapă, 2 schelete. Cine e, domne, soldatul și cine e împărat? Și dacă împăratul merge și el la budă și, mă rog, mai are și varice, mai transpiră, mai și pute, că știm din istoria marilor monarhi francezi, că de asta s-a inventat parfumul, ca să acopere miasmele alea îngrozitoare de transpirație și de urdor și de mizerie, atunci înțelegem că așa și este. Și atunci, da, erau cei care ne-au adus nouă tehnologia, e mitul lui Prometeu, nu? Prometeu a venit și a dat focul, adică o cunoaștere tehnologică sofisticată, unor omuleți care erau foarte mici, ca și cum mă ajut eu la clasa 1 acum cu o mitralieră ultra performantă și le-a spune: fraților, dacă vă supără aia da 8, uite, vă dau eu arma asta, folosiți-o. Și dacă studiem baza tuturor întâlnirilor mitologice între zei și oameni, extraterestri și oameni, îngeri și oameni, vedem că ei ne-au adus o cunoaștere pe care noi nu am fost pregătiți. Nu eram încă pregătiți biologic, nu eram încă destul de copți ca să știm să o folosim cu adevărat. De asta gândește-te că noi putem să facem lucruri minunate cu un cuțit, dacă îl transformăm în bisturiu, sau putem să devenim niște geci spintecătorul și să mierlim femei pe stradă cu el. Dacă folosim energia nucleară în scopuri casnice, scopuri blânde, în scopuri de progresia prosperității noastre gospodărești e una, dar dacă o folosim în sensul militar de a distruge, este alta. Iar bomba de la Hiroshima și de la Nagasaki, cele două bombe, ne-au arătat suficient de clar cât să ne amintim de ele, că în mâna acestui om încă nepregătit să înțeleagă puterile pe care le-a primit, putem deveni catastrofal nu doar pentru specia noastră, ci pentru toate speciile de pe acest pământ. Că cine distruge ecosistemele? Omul le distruge. Dragul meu, hai să mergem într-un punct care e un pic sensibil pentru orice creștin și nu doar, al faptului că există această îndeletnicire a unui aspect religios, că e bine să ne rugăm pentru aproapele nostru. Ei bine, acest concept a fost foarte și este în continuare foarte răspândit în lumea religioasă creștină, că e bine să ne rugăm pentru cei din jurul nostru, pentru aproapele nostru în mod continuu, ca și cum o facem pentru noi înșine. Acum, din cercetările pe care le-am făcut eu asupra condiției vieții umane, care ar fi pentru tine o parte mai practică? Să avem o faptă pentru aproapele nostru sau o energie transmisă ca rugăciune, ca chemare spirituală pentru celălalt? Păi da, o spune Hristos, nu trebuie să o spun eu. Dacă îl vezi pe unul că e foame și tu te rogi să-i dea Dumnezeu de mâncare, ești un impostor. Pentru că trebuie să te duci, dacă ești un frate bun cu el, să-i dai o bucată de pâine să mănânci. Dacă vezi că un om este dezbrăcat și este frig, iar ție îți prisosește
o cămașă în plus. Du-te, domne, și dă-i-o, că el nu cu rugăciuni te va încălzi, ci cu haina ta pe care a primit. Și Hristos spune, ferice de cei, da, care au săturat pe flămânzi, care au îndestulat pe cei însetați, care, văzând o nedreptate, s-au ridicat împotriva ei și care, efectiv, din bunătatea lor sufletească, au fost aproape de aproapele lor. Pentru că există și o mare doză de asta de ipocrizie de la distanță, așa, în care noi avem senzația că simpla rugăciunea noastră pentru unul nefericit din colțul străzii este suficient. Dumnezeu lucrează prin oameni. Și atunci când la un om necăjit vine alt om, poate la fel de necăjit sau poate dimpotrivă, mult mai întărit, și îl învelește cu o pătură, Dumnezeu a făcut posibil lucrul acesta, dar printr-un om. N-a căzut nicio pătură din cer niciodată peste omul acela. Și atunci există un curent de gândire din ăsta foarte călduț așa și în creștinism, că, Domne, dacă noi credem că Iisus este Mântuitorul nostru și dacă noi ne rugăm neîncetat și nu facem nicio faptă, că ce să mai facem noi, că cine suntem noi să facem fapte bune, este suficient. Ei bine, nu este suficient și nu trebuie să mă credeți pe mine. Citiți Faptele Apostolilor, citiți Înțelepciunea Sfinților Părinți, citiți Filocaliile, citiți experiențele moderne ale unor oameni care s-au înduhovnicit și s-au sfințit și o să vedeți că ei sunt campionii blândeții, iubirii, prieteniei, întrajutorării. Uite, există în islam un proverb foarte frumos care spune: dacă vecinului tău îi este foame, și ție îți este foame. Și atunci, vedeți, în lumea musulmană, când gătește cineva, este o tradiție și chiar o obligație să împartă ceea ce a gătit și cu vecinii, că poate vecinii nu au în ziua respectivă. Și când tu nu vei avea, gătind vecinul și respectând tradiția, vei avea și tu ce să mănânci. Este un amendament, de fapt o lege sacră a Coranului, care dintre cele 5 direcții spirituale pentru islam, una dintre ele este să donezi 10% din averea pe care o ai sau din câștigul lunar săracilor sau celor nevoiași. Ceea ce mare parte din ei urmează această lege și totuși... E tradiție iudaică. Zeciuiala este o tradiție iudaică respectată și de musulmani, pentru că totuși ei sunt tot ai cărții și iudaismul e înaintea islamului, și este și o tradiție creștină. La creștini e mai mult decât o zeciuială. Este o împărțire, o împărțeală, pentru că Hristos spune ce îl întreabă unul, îl întreabă pe Hristos: ce ar trebui să facă omul pentru a se mântui? Un tânăr îl întreabă. Era un tânăr bogat. Și Hristos îi spune: pentru a se mântui, omul trebuie să-și vândă toată averea lui, să o împartă săracilor, să-și ia crucea în spinare și să vină după mine. Nu mai avem nimic de adăugat la o asemenea poruncă spirituală și îndumnezeitoare. Da, pentru că nu mai contează nimic, am o viață e scurtă. Și tu nu ești bogat tot timpul, nu ești sănătos tot timpul, nu ești viu tot timpul, nu ești tânăr tot timpul, nu ești frumos tot timpul, nu ești puternic tot timpul. Ești doar o secvență din viața ta, după care, în implacabilitatea asta spațio-temporală, devii un nefericit. Toți bogații sunt bolnavi, toți săracii sunt bolnavi, toți frumoșii sunt bolnavi, toți urâții sunt bolnavi. Că ești frumos, că ești bogat, că ești tânăr sau bătrân, din moment ce mori, înseamnă că viața e scurtă. Iar Hristos vine cu o miză mult mai mare. Se numește viața veșnică. Și atunci, în raport cu veșnicia, ce rost și ce sens mai au toate celelalte care trec repede? Și noi știm că de-aia mormintele noastre sunt înguste. Când sicriu acolo, nu încape nimic altceva decât leșul nostru. Trupul gol, vai de steaua lui. Dragul meu, înainte să luăm întrebările care sunt în YouTube, vreau să fac pentru cei care o să vadă această emisiune
o precizare, faptul că Oresta a făcut un masterclass foarte, foarte interesant. Am văzut eu câteva secvențe din el pe Life University. Este un masterclass despre... Vrei să spui tu mai multe, te rog? Da, eu am început cu 15 ani în urmă un demers al meu lăuntric de a înțelege ce înseamnă meditație. Și după 15 ani am înțeles că meditația este de fapt o mediere între conștient și inconștient și are loc în subconștient. Acum, dacă le punem pe toate la oaltă, inclusiv pe domnul Jung, care a decodificat cumva toată această triadă conștient, subconștient, inconștient, până la urmă, meditația este o căutare a sinelui profund, este o înțelegere a unității. Unitate între văzut și nevăzut, între conștient și inconștient, între arhetip și individual. Și atunci a fost așa hărăzit de la bunul Dumnezeu ca fix după 15 ani de studiu și de practică să primesc o invitație de la Marian Rujoiu, care este inițiatorul platformei Life University, care să-mi propună să intru și eu alături de niște nume foarte onorabile și extrem de bine pregătite, universitar, așa, academic, în fiecare domeniu de activitate, cu un curs, cu ceva care să îmbină parte teorie și parte practică. Și exact asta e singura, hai să spun, creație așa de sinteză pe care am reușit eu în 15 ani să o fac, îmbinând studiul cu practica, să am o viziune holistică, așa, integralistă, pornind de la pretextul meditației. Și dacă cineva este interesat să își facă un cadou așa pentru sinele său profund, mă poate găsi pe platforma Life University în căutarea unității, așa se numește masterclass-ul meu, și sunt exact 15 lecții. E o coincidență sau nu e o coincidență, nu știu să vă răspund la treaba asta, dar sunt 15 ani în 15 lecții și mă mărturisesc că n-am premeditat nimic, n-am nicio contribuție alta decât sinteza pe care am făcut-o toți anii. Dragul meu, adică acum eu spun, încerc să fiu obiectiv, dar la valoarea ta poți remunera mai mult. Nu e adevărat. Să știți că eu personal ăsta, Oreste, în carne și oase, n-are nicio valoare, nici mai mult, nici mai puțină decât a absolut tuturor celorlalți oameni de pe acest pământ. Un sac de oase umblător, care la un moment dat se va muta undeva sub o cruce, băgată destul de adânc la jumătate de metru în pământ. Și atunci m-a scutit Dumnezeu de vanitatea și de ego-ul ăsta de a considera că eu însumi personal reprezint ceva. Nimic. Eu sunt absolut la fel de important ca și tine, ca și toți ceilalți. Adică nici mai mult, nici mai puțin. La fel. Ne întreabă Roxana Nica, cum să facem ca să aflăm menirea noastră pe acest pământ? Păi trebuie în primul rând să trăim. Cine va învăța viața. Pentru că ceea ce... Monica, ai spus, nu? Sau Roxana, că n-am reținut. Roxana. Roxana, să știi că menirea noastră pe pământ este întrebarea fundamentală a întregii umanități, de la Adam și Eva, cuplul nostru primordial, până la noi astăzi. Iar această întrebare se împarte în trei. De unde vin, cine sunt și încotro mă îndrept. Și să știi, draga mea Roxana, că la întrebarea asta este invitat fiecare om să-și răspundă și de asta i s-a dat un timp care se numește viața. Și cel mai mare maestru spiritual și singurul de-al minte valabil este însăși viața. Și viața, dacă ai răbdare să o trăiești, dacă ai răbdare să înduri, dacă te bucuri când trebuie să te bucuri și te întristezi când trebuie să te întristezi, te va învăța ea care este menirea ta pe pământ. Restul ăștia, de mai spunem noi câte una și alta din ce am înțeles noi, nu putem să fim decât niște mici pretexte de a te zgândări pe tine, să cauți tu în lăuntru inimii tale și să-ți răspunzi tu la întrebare ca, într-adevăr, răspunsul să fie cu adevărat valabil. Pentru că dacă îți răspunde altul la o întrebare atât de intimă,
să știi că tu n-ai făcut nimic. Este ca și cum ție foame și dai porția ta de mâncare altuia să ți-o mănânce și să-ți povestească după aia cum a fost. Să știi că nu te ajută la nimic. Trebuie să o mănânci tu. Întrebarea asta trebuie să o rumești tu toată viața ta. Există foarte multe trenduri orientale care au împânzit Europa Occidentală, cât și Europa Estică, mai ales meditația, mindfulness, yoga, cât și altele, și fiecare o ia pe un drum care îi se pare că ar duce tot într-acolo, tot spre lumină. Ei bine, care ar fi pentru tine aceste filtre, criterii de înțelegere a faptului că un drum este pentru mine un drum adevărat spiritual? Este indubitabil că inima noastră nu poate ontologic să mintă. Și atunci noi avem o dublă facultate. Avem o simțire care nu minte niciodată și avem o rațiune care, fiind dialectică, te poate și minți, îți poate spune și adevărul. Și în îndărătul inimii tale, acolo în intimitatea ta cea mai profundă, tu știi când ești pe drumul cel bun și știi când greșești. Știi, dar mintea este atât de complicată că de-aia minte este sinonim cu a minți, mintea minte, e același cuvânt în limba română. Te poate face pentru o foarte scurtă sau mai lungă perioadă de timp să uiți ceea ce ai simțit. Uite-te când eram copii și făceam un lucru greșit, un lucru rușinos, un lucru cu care știam, fiind copii, nu ne învățase nimeni, că copiii n-au minte scolastică din asta academică, sformonitoare, să-și pună întrebări, să găsească răspunsuri. Copiii pur și simplu simt. Ei sunt, de asta vârsta creștină e o vârstă a simțirii și nu a rațiunii. Lăsați copiii să vină la minte, că doar unii ca aceștia îl pot vedea pe Dumnezeu. Și atunci, hai să ne amintim cum eram când eram copii și greșeam. Știam cea mai mică fibră a celulei noastre că am greșit. Roșeam, ne timoram, simțeam asta. Și atunci când ești pe un drum și ești cu adevărat împlinit și fericit, indiferent cum se numește drumul ăsta și inima ta strigă de bucurie, ăsta e drumul, du-te pe el. Dacă ai rezerve, dacă ai îndoieli, dacă ai rușini, dacă ai nevoie de alibi, dacă găsești foarte multe explicații pe care să le dai de ce ai luat-o pe drumul ăla, deși nu te-a întrebat nimeni, atunci probabil că nu e drumul cel corect. Și atunci fiecare dintre noi știe. Trebuie doar să-și amintească. Suntem acum într-o eră unde AI-ul evident a luat amploare și toată lumea a început să folosească informația. Incapabil înseamnă că nu este capabil, informația înseamnă că nu are formă, deci nu este reală. Și oamenii folosesc informațiile din media, mai ales din AI, într-un ritm accelerat, cam la orice dorință de a afla ceva nou din media, din mainstream. Ei bine, lumea virală, față în față, a început să se diminueze și tot mai puțini oameni se strâng la un loc, la un colectiv, la o rugăciune comună, să trăiască o stare îndumnezeitoare. Care pentru tine vezi că ar fi un mod de conectare mai aprins, mai puternic, mai zdravăn cu partea spirituală a noastră? Pentru că digitalul împinge foarte mulți oameni să se îndepărteze de colectiv, de viral, și oamenii rămân din ce în ce mai singuri. Chiar mă uitam la foarte mulți oameni pe stradă, în foarte multe locuri în lume, că a devenit deja un lucru neobișnuit să te mai bagi în seamă cu oamenii, să-i întrebi: domnule, cum te simți astăzi? Ce ai nevoie? Cu ce îți pot fi de folos? Începe să li se pară bizar acest lucru, că vrei să faci un gest de a te apropia de un om. Cum vezi tu această dilemă între ce să aleg, lumea virtuală, cum suntem noi acum, că grăbim un proces, sau lumea reală, virală, în care ne apropiem prin energie, vibrație, stimul și conexiunea este mai puternică? Uite, înainte să răspund direct, am să-l parafrazez pe unul dintre mentorii mei, duhovnicii mei, dacă vrei, pentru că este vorba despre un preot creștin la care țin foarte mult și care a spus că dacă Sfântul Pavel ar fi avut un cont de Instagram, de Facebook, de TikTok și de YouTube, mult mai multă lume ar fi fost creștinată astăzi.
Și atunci eu văd această inteligență artificială, am să folosesc același exemplu cu al cuțitului, cu dublu sens, pentru că ea poate să fie utilă prin faptul că ai un acces mult mai rapid și mult mai complex la o informație, poate deveni și ucigătoare. Să știți că și salată, dacă mănânci 40 de kilograme de salată în fiecare zi, te vei îmbolnăvi, deși salata în sine este foarte sănătoasă. Și atunci e vorba de dozare, e vorba de tuning-ul ăsta foarte fin. Pentru că noi trebuie să pornim de la o realitate despre noi. Noi nu facem diferența între ficțiune și realitate. Nu avem cum să o facem, pentru că o jumătate din viață dormim și o visăm și cealaltă jumătate suntem prin simțuri în afara noastră. Care dintre cele două lumi, lumea lăuntrică sau lumea exterioară, este mai adevărată? Amândouă sunt adevărate. Și atunci și virtualul și realul trebuie dozate de bun simț. Pentru că acum, dacă noi trăim era tehnologică, dacă înaintașii noștri au trăit Revoluția Industrială, dacă înaintea noastră a fost epoca fierului și dacă înaintea noastră lor a fost epoca de piatră și dacă înainte cine știe ce epocă o fi fost, înseamnă că toate ce ni se dau sunt îngăduite și date de Dumnezeu spre a ne fi de folosință și pentru a ne ajuta să ne maturizăm în univers ca specii. Și atunci nu a priori în sine inteligența artificială este un pericol, ci utilizarea ei abuzivă, utilizarea ei neconformă cu bunul simț devine periculoasă. Săbile n-au ucis pe nimeni, oamenii folosind săbii au ucis alți oameni. Bomba atomică nu s-a detonat singură, a apăsat unul pe buton. Controlul pe care îl va prelua inteligența artificială, dacă îl va prelua, nu va prelua că e ea inteligența artificială autonomă, ci pentru că programatorii care se află în spatele ei au decis lucrul acesta. Și atunci răspunsul meu este un apel la echilibru. Noi trebuie să știm să trăim, că așa e viața, asta e realitatea pe care o trăim astăzi. Noi nu putem să stăm tot timpul în această depresie că nu mai e ca pe vremea părinților noștri, că nu mai e. Și nici să rămânem într-o permanentă anxietate, aoleu, Doamne, ce o să se întâmple, că încă nu s-a întâmplat. Și atunci noi ar trebui să fim foarte echilibrați și să trăim într-o armonie. Și să înțelegem că trebuie să luăm și să gustăm din toate, dar să nu exagerăm. Oamenii aceștia însingurați, de care vorbești tu, străinați, care sunt deja ostili unei atingeri de mână cu un străin sau unei îmbrățișări spontane sau unei jovialități din asta care se întâmplă de regulă în lumea săracă, pe care o cunosc foarte bine și îți urmăresc și eu cu foarte mare plăcere toate călătorile pe care le faci și în țară și în afara țării și mă bucură de fiecare dată că mă iei și pe mine virtual în călătorie cu tine. Deci iată că eu n-aș fi putut să merg cu tine fizic, dar am mers cu tine virtual pe acolo pe unde umbli și tu, Alexandru. Și atunci e bună sau nu e bună lumea asta virtuală? E bună pentru că m-a dus alături de tine, eu fiind la mine acasă, uitându-mă la televizor. Oamenii aceștia cu care stăm noi de vorbă acum nu încăpeau într-un anfiteatru sau poate unii nu sunt din București sau poate n-am fi avut nici eu, nici tu timp să ne întâlnim și să discutăm și să ne împărtășim anumite lucruri. Tot inteligența asta tehnologică face posibilă treaba asta, dar trebuie să o luăm cu măsură. Să știi că oamenii erau și înstrăinați și în comunism. Eu sunt mai bătrân decât tine, am 16 ani petrecuți în comunism. Și încă 32 petrecuți în capitalism, adică un dublu al anilor petrecuți în comunism. Și oamenii erau foarte străinați și atunci când venea unul și se băga în seamă cu tine, apărea fiindul, mamă, ăsta e securist, mă trage de limbă, vrea să afle, să știe. Și nu era nimic tehnologic la vremea respectivă, că erau telefoane de alea cu disc și noi mâncam gheare de pui și stăteam într-un frig îngrozitor iarna că își plătise ce auzi cu datoria. Hai să nu exagerăm. Noi căutăm un tapis spășitor care să ne izbăvească pe noi de vin. Vina nu e a inteligenței artificiale, ci a noastră că îi dăm prea mult sens, ne investim prea mult în ea. Înțelegi? Nu știu dacă ți-am răspuns corect. Ba da, foarte util a fost pentru mine. Ceea ce apreciez foarte mult la un om, inclusiv la tine, pentru că ai această îndeletnicire interioară sufletească, este că tu nu refuzi lucrurile pe care le primești de la natură însăși prin toate circumstanțele sale sociale.
Și asta pentru mine înseamnă un soi de maturitate interioară, emoțională, spirituală, mentală, că folosește ceea ce primește și nu neagă, domnule, eu nu folosesc Instagram-ul pentru că, eu nu folosesc AI-ul pentru că, ci tu ai răspuns într-un fel în care știi, îndreptățit, echilibrat, să folosești aceste lucruri pentru interesele interioare de a face această lume să fie mai aproape de desăvârșire și îți Știi mulțumesc. cine m-a învățat? M-a învățat bătrânul Solomon. Da, marele înțelept, pentru că el a zis așa în Ecleziastul, a spus, omul trebuie să se bucure de rodul muncii sale și de tot ceea ce îi oferă Dumnezeu. Și atunci dacă Dumnezeu îți oferă și tu refuzi, înseamnă că ești prost, iartă-mă. Că Dumnezeu îți oferă, nu m-am dus eu să trag de treaba asta. Adică, acum pe bune, nu putem să fim nici foarte ipocriți. Să spune, știi că mai sunt foarte mulți agitatori din ăștia care fac parte din armata de propagandă, care spun, domne, ce nenorocire cu tehnologia, cu cutare, bre, dar tu unde spui asta? Nu o spui folosim tehnologia? Că nu te duci să scrii pe zidul. Tot pe un chat ești, tot într-un comentariu spui treaba asta, adică asta se numește ipocrizie. Eu să mă folosesc de ceva. Adică eu să mă duc la restaurant să mănânc și să spun ce nenorociți ăștia de la restaurant, fiecare ai naibii să fie, cum au făcut mâncarea asta, o porcărie. Bă, nene, dar ai mâncat-o, ce cauți în restaurant? Și atunci, dacă ești parte din lume, nu? Dă-i cezarului ce al cezar, că de aici te învață tot Hristos, că toată cheia e tot la Hristos. Noi trăim într-o lume a cezarului, niciunul dintre noi ăștia care suntem acum pe ceas, nu suntem nici pusnici, nici isihaști și nu suntem nici sfinți. Suntem niște bieți oameni păcătoși, unora cărora li s-a făcut mai mult dor de Dumnezeu, altora mai puțin. Dar nu suntem noi să hotărâm cine e unul, cine e altul. Dacă ori becăim așa după adevărul și răspunsul spiritual, înseamnă că ni s-a făcut dor de adevăr. Și noi ăstora de ni s-a făcut dor de adevăr. Nu suntem domne acum pe YouTube, nu suntem domne acum pe chat împreună, nu suntem virtuali, eu la mine în curte, tu la tine acasă și toți oamenii, cine știe pe unde or fi de ne privesc acum. Și atunci noi să ne bucurăm și să împărtășim această tehnologie, dar în același timp să o negăm. Și spune, domne, o mizerie Facebook, o nenorocire, TikTok-ul, domne, să fie interzis. Băi, nene, stați un pic. Astea sunt instrumente, hai să nu să interzicem, ci hai să-i învățăm pe oamenii care sunt în spatele tehnologiei să nu mai fie lacomi, să nu mai fie ticăloși, să nu se folosească de lucrurile astea în defavoarea noastră și în favoarea lor. Nu? Păi când s-a inventat apa caldă pe timpul Imperiului Roman, păi ce ar fi fost să zică niște daci? Pira mama lor de roman, domne, se spală, focule ghene, de ce folosesc, domne, săpunul? Să stea puțite așa, că așa ne-a lăsat Dumnezeu. Nu, că ne spărăm și noi cu apă caldă acum. Și când a apărut televizorul, toată lumea a zis, televizorul, e diavolul. Dom'le, e diavolul în cutia aia, televizorul, să ne ia mințile, să ne pune mințile. Și a fost și cinema, a fost și laptop, a fost și tableta și telefon. Hai să nu mai fim ipocriți, asta e toată chestia. Există o facultate interioară pe care toți oamenii, și tu și eu, în diferite grade și proporții o avem din nefericire. Această facultate se numește uitare. Și există niște oameni sau există niște emisiuni ca și aceasta, că și există niște contexte în care uneori ne ducem și ne aducem aminte că există un drum pentru mântuire, un drum pentru îndumnezeire și desăvârșire. Ei bine, din observațiile tale interioare, de ce apare uitarea și de ce această reconectare sau religie ne aduce aminte? Uitarea este cea mai mare binecuvântare pe care Dumnezeu ne-a dat-o. Ea ne-a dat-o adică El ne-a dat o binecuvântare de a uita și lucrurile rele, dar și lucrurile bune, pentru că nu există lucruri rele sau lucruri bune. Sunt alea pe care le facem noi. Și atunci suferința, dacă n-ar fi fost uitată, omul n-ar fi putut să se bucure niciodată. Și când e cea mai teribilă suferință ca experiență personală, că te macină, te roade, te distruge pierderea unei ființe dragi, a unui părinte, a unui frate, a unui copil, Doamne iartă-mă. Adică sunt lucruri abominabile, a unui război, a unei tragedii, a unui cutremur, a unei catastrofe, a tragediei de la colectiv. Dacă n-am fi uitat, am fi putut să trăim cu toată povara acestor amintiri. Nu am fi.
faptul că noi uităm și lucrurile bune și lucrurile rele face parte din natura umană, pentru că uitarea este ca și iubirea. Este unică. Nu există uitarea doar a lucrurilor bune sau uitarea doar a lucrurilor rele. Există uitare, pur și simplu. Este un dar de la Dumnezeu. Dar faptul că noi uităm și lucrurile bune face parte din natura noastră umană. Și atunci, uneori, așa hotărăște Dumnezeu, că nu trebuie să hotărâm noi când și cum. Dumnezeu hotărăște treaba asta. Apare această idee de religare, adică de reconectare. Rugăciunea nu este ceva ce înveți pentru prima dată. Este doar o mantră, dacă vrei, care îți reamintește ție să te așezi față către față cu Dumnezeu, Tatăl tău, și să vorbești cu El. Adică este o comunicare cu Dumnezeu. Iar religia în sine are două componente. Ea poate să fie o religie autentică, adică o reconectare, o reașezare pe cărarea lui Dumnezeu, și asta este religia cea adevărată, sau poate să fie un minister, o instituție publică, o instituție de stat, o instituție socială, o instituție imperială, o instituție republicană, cum vrei tu, ideologizată, și care este ca orice alt minister în slujba cezarului. Și asta este o religie falsă. Și atunci, dacă Hristos spune să-i dăm cezarului ce al cezarului, cezarului trebuie să-i dăm bani. Pentru că asta e. Că Iuda l-a întrebat: și cu banii ăștia ce să facem? Și Hristos ți-a răspuns: dar cine e pe bani? Păi e cezar. Păi tu-i cezarul ce al cezar. Și lui Dumnezeu trebuie să-i dăm ceea ce e lui Dumnezeu, adică sufletul nostru, Duhul nostru. Chipul și asemănarea noastră nu este în carne. Nu este nici în sat, nu este nici în biserică, nu este nicăieri în afara noastră. Este în lăuntru nostru. Asta este marea învățătură a lui Hristos despre templu. Că de-aia l-au urât slujitorii templului pe Hristos. A zis că templul ăsta de încărămidă nu valorează 2 bani. Ca dovadă că după 70 de ani de la învierea lui Hristos, marele templu s-a dărâmat a 3-a oară. Adică el atât de important a fost încât de 3 ori s-a dărâmat, știi? Ca să fie o lecție totuși în istorie. Și atunci, reașezarea asta pe cărare, reamintirea asta, este dragostea lui Dumnezeu pentru om, ca el să nu se piardă. Și când omul își amintește, nu apare. Când omul a uitat, apare. Și apare în fiecare generație, pentru că oamenii uită în fiecare generație, din păcate, sau din fericire. Vezi, aici este un dublu sens ca la cuțit. Unul taie bine în mâna chirurgului, altul taie prost în mâna criminalului. Ne întreabă Mary în YouTube, așa foarte conceptual, dacă iubirea poate să fie unica și singura religie. Da. Dar nu spun eu, că eu sunt vai de steaua mea. O spune un mare sfânt catolic, Sfântul Augustin. Spune: fraților, iubiți și în rest puteți face tot ce vreți. Îmi aduc aminte Și de un... Hristos este singura religie pe care Hristos o îndreptățește la nivel Dumnezeu, este iubirea. Iubește-L pe Domnul Dumnezeul tău cu toată ființa ta și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Deci da, îi răspund concis. Iubirea este singura religie adevărată. Îmi aduc aminte de a fost un cărturar mare și un filozof desăvârșit, Lucretius, în Imperiul Roman, care spunea că noi suntem îngeri cu o singură aripă și putem zbura împreună doar îmbrățișându-ne unul pe celălalt. Da, de asta ți amintești de el, pentru că a simțit sufletul tău, vezi, te răspunde singur la întrebări, ca la copii așa a simțit, că e adevăr acolo. Și de asta l-ai reținut. Și de asta te-ai bucurat de el, pentru că sufletul tău a simțit că e adevărat ceea ce spune. Și așa este. Dar vezi că aici e interesant, pentru că noi uităm cumva sau confundăm iubirea cea adevărată cu falsa iubire, pentru că și iubirea de putere e tot un fel de iubire, și iubirea de arginți e tot un fel de iubire, și iubirea de privilegii e tot un fel de iubire, și iubirile astea mici, meschine. Iubirea cea adevărată este una singură, nu are grade de comparație și este aceea și pentru iubirea, dacă nu este mai presus de tine, nu este iubirea adevărată. Că și mie s-ar putea să îmi placă atât de mult niște lucruri încât să am senzația că le iubesc, dar sunt sub fire. Iubirea este atunci când, uite, de exemplu, cunoști un om
Nu are nicio legătură cu ceea ce îți imaginezi tu că ar trebui să fie sau că îți convine ție că este. Ba mai mult decât atâta, este fix exact pe dos decât ți-ai dorit tu să fie și totuși îl iubești pentru că așa este el. Asta este iubirea aceea adevărată. Noi confundăm asta cu iubirea în oglindă. Noi vrem să fim niște sculptori așa și să-i modelăm pe toți după chipul și asemănarea noastră și asta se numește trufie dumnezeiască. Adică noi, niște păcătoși, vrem să fim ca niște Dumnezei și să-i cioplim pe toți după chipul și asemănarea noastră, ceea ce nu se poate. Noi putem doar să-l iubim și să-l îngăduim pe om, nu așa cum am vrea să fie, ci așa cum este el. Ne întreabă un domn în YouTube cum este, stai să-mi aduc aminte, așa, ce părere ai avea despre acest corp astral? Am auzit că apare în meditațiile foarte profunde atunci când, acum ceva timp, și ai această îndrăznicire să ajuți omul să se cunoască pe el însuși printr-o viziune asupra lumii sale interioare. Cum e pentru oamenii care se uită la această emisiune direcția corpului astral în relație cu omul și invers? Măi, corpul astral face parte dintr-o realitate fizică. Acum trebuie să spun eu părerea mea, pentru că dacă ne ducem în 1920 la soții Chirlian, acel cuplu din Rusia, început de bolșevism în Rusia, că în anii 20, Revoluția a început în 1917, încă nu venise năpasta materialist dialectică peste întreaga Rusie. Și în anii 20, soții Chirlian au reușit să facă acea fotografie fantastică pe care noi o studiem și astăzi, care este fotografia câmpului auric, aure. Și atunci noi știm că în jurul corpului fizic și în interiorul structurii noastre biosomatice există niște învelișuri care sunt de natură energetică. Adică nu mai e o părere, asta este o axiomă. Au dovedit-o soții Chirlian printr-o simplă fotografie. Tot ce este materie, sub un microscop, devine o energie. Și atunci materia este egal cu energie. Materia egal energie egal spirit. Pentru spirit este energie creată, e condensată. Da? Aerul este tot o energie, noi nu-l vedem, dar trecem pe el, dar el este tot de natură materială pentru că se manifestă în afară, nu se manifestă înăuntru. Noi, înăuntru nostru, prin meditație, de exemplu, nu mai suntem condiționați de spațiu și de timp. Timpul este o unitate de măsură în afara ființei noastre, nu înăuntru ființei noastre. Până să apară ceasul, până să apară programul de lucru, până să apară calendarul, până să apară spațiu și timp. Spațiul e ăla pe care îl are corpul meu cu mâinile întinse, față, spate, în stânga și în dreapta, și timpul e timpul. Adică dacă eu mă simt copil la 50 de ani, înseamnă că a trecut timpul sau nu? Poate că am rămas eu infantil. Dar mergeți în Africa, mergeți în Orient, mergeți pe urmele lui Alex Pleșa și o să vedeți acolo pe unde a umblat el că a văzut oameni care nu locuiau în spațiu și în timp, mai ales aia săraci. Și atunci era foarte frumos pentru ei, că n-au timp și n-au spațiu. Care 15, care 20, care 50, care 70, ăla care n-a cunoscut ceasul și calendarul nu are noțiunea timpului. Și atunci corpul astral ține de zona noastră de evidență a manifestării noastre energetice și materiale. Acum vreau să fac o mică și foarte scurtă paranteză. Noi, în momentul în care ne-am decorporalizat și ne vedem cumva din astral corpul fizic, e nasol, pentru că înseamnă că am murit. Și atunci eu nu cred că asta este scopul nostru mare, nicio formă n-are, nicio conotație asta, nicio meditație serioasă de a-ți părăsi corpul fizic. E o prostie, ci mai degrabă de a te afunda, de a te cufunda în această bibliotecă uluitoare de informații care este propriul tău inconștient, care este în lăuntrul tău, nu e în afara. Și atunci meditațiile care prioritizează decorporalizările sunt ceva foarte nasol, adică n-au legătură cu scopul spiritual în sine, care este de a te întoarce în lăuntru, prin intuiție, prin imaginație, prin studiu, prin observare. N-ai de ce să te decorporalizezi, n-ai de ce să călătorești în astral, pentru că în astral sunt duhurile descărnate, morții sunt în astral. Vii trebuie să locuiască în fizic, nu în astral.
Că după aia se vor duce. Pentru tine cât și pentru oamenii care văd această emisiune, avem uneori înclinația să nu dăm totul în ceea ce facem acum. Această înclinație este foarte des răspândită. Ei bine, observ că atunci când apreciem momentele, chiar și acesta, ca fiind ultimul, acum de exemplu a început și câinele să ne confirme acest lucru. Da, îmi cer scuze pentru sunet, eu am un câine bătrân aici, nu e al meu, este al vecinilor mei, pe care îl iubesc foarte mult, îl cheamă Domnul Rex și este prietenul nepotului meu și care, fiind foarte, foarte bătrân, înainte de culcare, freamăt așa, geme de bătrânețe și de durere. Sper să nu vă deranjeze, face parte din natura umană. Și noi vom geme la vremea noastră. Este exact ceea ce provocasem așa audiența cât și pe tine. Aceste ultime momente care nu știm că vor mai fi altele în viitorul apropiat. Ei bine, dar când le trăim acestea ca fiind ultimele și le punem valoare, le dăm o notorietate mai mare, practic le trăim mai intens și cu toți am observat acest lucru. Cum vezi tu această înclinație prin care să ne aducem aminte că fiecare om îl putem privi pentru ultima oară, că fiecare mâncare o putem gusta pentru ultima oară, că fiecare cuvânt poate să fie ultimul? Ar fi o schimbare interioară dacă am face asta? Această înțelepciune se numește în gândirea eminesciană memento mori. Amintește-ți că vei muri. Și toată gândirea orientală, de asta e mai valoroasă, infinit decât cea occidentală, pentru că ea, de la vârste foarte fragede, te învață că vei muri. Noi tot fugim așa, cu frică de moarte. Moartea care este singura certitudine reală pe care noi o avem în această viață. Dar dacă noi o să învățăm că nu știm când ne-am născut, nu știm nici când vom muri. Nu controlăm. Procesul ăsta al vieții nu-l controlăm. E un dar. E o răsuflare pe care Dumnezeu ne-a dat-o și pe care noi, când murim, o dăm înapoi. Păi de-aia spune bătrânul țăran român, când moare câte unul, că și-a dat ultima suflare. Și atunci, cu prima suflare intrăm în această manifestare care este viața noastră în trup și cu ultima suflare plecăm. Și atunci această respirație, care este viața noastră, nu ne aparține. Este de la Dumnezeu. Și atunci Memento Mori este o lecție spirituală supremă pe care orientalii o fac, mai ales extrem orientalii și hindușii și chinezii, aia vechi, bătrâni, că ăștia tineri sunt la fel ca noi acum. Și atunci noi nu știm, habar n-avem când vom muri. Dar dacă am trăit o zi, ca și cum ar fi ultima, atunci am ști să prețuim și să valorizăm acea zi în toată splendoarea ei. Să ne bucurăm de cele mai mici detalii. De un pahar de vin bun, de o țigară, de un prieten, de o cafeluță, de o ceașcă de ceai, de o mâncărică, de o colectivitate, de natură, de o frunză, de toate lucrurile astea. Dacă ar fi, noi să fim în mintea noastră, dar noi occidentalii e foarte greu putem să facem treaba asta, pentru că cineva ne-a setat de multe sute de ani că, domne, să fugim de ideea de moarte, să trăim cât mai mult, să fim cât mai fericiți, dar ca și cum noi am putea să controlăm treaba asta. Nu putem. Și atunci, nu știu cum, că e greu, dar e un exercițiu de imaginație. Imaginează, uite, oltenii lau. Dom'le, oltenii, spre deosebire de alți români, ei își fac parastasul în viu. Ei, deși n-au murit, se duc la propria lor mormântare, ceea ce e foarte mișto. Pentru că e o chestie foarte spirituală asta. Băi, asta mă un pic. Bă, dacă tot o să mă ia să văd eu cum o să mă poarte, ce o să zic aia, unde mă duc, cum mă îngroapă, cum ce. Bă, oltenii sunt foarte mișto din punctul ăsta de vedere, pentru că ei se obișnuiesc cu ideea asta. Și atunci, fără să fie ceva morbid, fără să fie ceva sinistru în ce spun eu acum, ci pur și simplu cu bucurie și cu joacă. Dacă, că e toată istoria e a lui și dacă. Și dacă ne-am gândit, bă, dar dacă mâine mor, păi știu eu dacă mâine nu mor, păi ies eu de la mine de curte unde nu prea trece nicio mașină pe fața curții mele și atunci vine unul cu un Lamborghini că se joacă după la mine pe ăsta și m-a luat pe cap. Am murit. Nu, sau nu știu.
scrapă un vas de sânge sau se întâmplă, dom'le, ceva, că oamenii mor, la toate vârstele oamenii mor. Mor și la vârste foarte fragede, mor și la vârste înaintate, mor și în mijlocul vieții, oamenii mor. Că mor în război, în pace, habar n-avem, dar murim. Și atunci dacă ziua asta, prezentul, clipa asta, că omul trăiește un prezent continuu până când nu mai e deloc, știi cum e. Și atunci dacă renunțăm să ne mai gândim, Doamne, ce frumos era înainte, aură, ce nasol va fi. Și ne concentrăm pe momentul ăsta, bă, eu aici și acum sunt aici. Sunt la mine în curte, ce pot eu să fac acum la ora asta? Să mă bucur de dialogul cu tine, să încerc să răspund întrebărilor celor care sunt pe chat, să mă bucur de vinul ăsta alb și foarte soft așa pe care îl beau în curte pentru că am grădinărit și m-am muncit aici pe câmpie, ca să zic așa, și îmi permit așa un exercițiu mic burghez seara înainte de culcare să beau un pahar de vin alb bun de vară și să fumez o țigară și să stau așa să mă bucur de moment. Ce pot să fac altceva? Și atunci, dacă mâine mor, bă, nu-mi pare rău, ca să zic. Asta e. Și să încerc să mă împac. Uite, vezi, eu sunt ipocrit acum, pentru că eu dau un îndemn din cărți. Eu nu-l fac, că sunt păcătos. Că încă nu pot să fac treaba asta, dar vreau să fac treaba asta. Și mă rog la Dumnezeu să mă îngăduie să fiu mai puțin păcătos și la un moment dat chiar să pot. Să mă împac cu toți cei cu care m-am certat, că dacă mor mâine, mor mă neîmpăcat cu niște unii cu care m-am certat și poate că îmi pare rău. Mi-ai spus la un moment dat, când ne-am văzut noi mai de mult, că într-una dintre emisiunile anterioare, că nu te mai atinge nici vorba bună, nici aia rea pe care cineva o spune despre tine. Și acest lucru eu m-am gândit după ce am avut noi acea întâlnire și emisiune ceva timp la ea și mi-am dat seama că locul din care tu ai spus acest lucru nu era din minte, nu era din programele sociale, nu era dintr-o experiență, ci era dintr-o entitate spirituală, suflet dinăuntru, care cumva începe, încet, să știe că ea are o altă misiune decât corpul. Și pentru mine a fost un lucru șocant pe care l-am realizat ulterior cu deplină bucurie pentru tine, să încerc și eu să mă adun în această dispoziție în care să nu mai pun toate lucrurile care sunt în afara contextelor sociale din jurul meu la suflet, pentru că îngreunează această bucurie și jovialitatea vieții, să ne mai bucurăm, cum ai spus tu, de lucrurile atât de simple ale vieții. Și pentru asta vreau să te felicit și în mod public pentru această trăire pe care sper ca din când în când și poate și permanent să o însușești pe deplin, pentru că este atât pentru mine cât și poate și pentru ceilalți un mod interior de a ajunge. Și vreau așa să-mi exprim recunoștința pentru această trăire. E foarte simplu, să știi că nu e nimic complicat. Cei care emit păreri bune sau păreri proaste despre mine, mai ales în mediul online, nu mă cunosc, habar n-au cine sunt eu. Și atunci, de ce ar conta, de ce ar fi importantă pentru mine părerea unui om care nu mă cunoaște? Că e o părere bună sau că e o părere proastă, este totuși un om care nu mă cunoaște. El mă vede doar într-o secvență de manifestare a mea în spațiu public. Și atunci, părerile care mă interesează cu adevărat și care mă pot bucura sau mă pot întrista, sunt doar părerile celor care mă cunosc cu adevărat. Și ăștia sunt foarte puțini. Sunt familia mea, sunt prietenii mei de o viață. Îi pot număra pe degetele de la o mână. Hai, de la ambele mâini, să fiu corect. Și atunci, părerile a 10 oameni care mă cunosc de-a lungul vieții mele contează pentru mine. Părerile celor care mă văd 5 minute, 10 minute, o oră jumate, 2 ore jumate, citesc niște articole despre mine, mai că mă văd cumva undeva în exteriorul ființei mele, n-au valoare pentru mine. Duhul lumii nu mă interesează, că eu nu trăiesc cu el, nici el nu trăiește cu mine. Și atunci, de ce să pun preț pe lauda unuia sau pe critica altuia care nu mă cunoaște? Și atunci e o chestiune care ține de o ecologie simplă și pragmatică. Bă, nu știi cine sunt, nu mă cunoști. Nu poți să ai nici păreri bune, nici proaste despre mine, pentru că ele oricum sunt o iluzie a ta despre mine. Și atunci eu prefer să conteze vorbele mele, ideile mele care nu sunt ale mele, ca să rămân în aceeași paradigmă. Și dacă ți-a fost ceva de folos și ție și altora care a trecut prin mine, dar nu e de la mine, alea să fie importante. Cine sunt eu? Ce mănânc eu? Ce fac eu?
nu se deosebește cu nimic de ceea ce fac toți ceilalți oameni și atunci eu nu contez, n-am nicio importanță. Și eu dacă n-am nicio importanță, ce rost are să-mi pierd timpul să mă creadă unii important sau alții chiar deloc important? Eu sunt cel ce încearcă să fie. Și asta știu doar eu. Nu știți nici voi, nici nimeni altcineva. Eu și cu Dumnezeu știm cine sunt eu cu adevărat. Și vă spun eu că mă cunosc. Nu merit nici părerile cele mai bune, nici părerile cele mai proaste. Nu merit nicio părere, pentru că sunt un trecător prin această lume, praf și pulbere. Atât. În continuare, smerit, dar înțelept și lucrul ăsta prinde foarte mult în sufletele oamenilor care recunosc și aceste virtuți înăuntru. Dragul meu, vreau să precizez încă o dată de acest canal al tău pe care tu l-ai pe YouTube. Pe urmă să-l găsiți pe YouTube cu niște videouri senzaționale, videouri simple care pe mine mă inspiră pentru că vorbește dintr-o curățenie interioară și pe care vă invit să-l căutați pe YouTube și să dați acolo un subscribe cu clopoțel pentru că Să rămână, mulțumesc. postează lucruri care sunt atât din partea socială, din ceea ce el a studiat, cât și din partea sa interioară, cât se poate exprima liber în mod public, cât și pe lifeuniversity.ro, un masterclass excepțional despre meditația, despre acel drum interior, această unitate interioară de a ajunge în noi înșine mai repede. Dragul meu, Oreste, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ne-ai dăruit și în această seară, cum de altfel faci cu oamenii care îți propun câte o ieșire în spațiu public și ai devenit un om care se deschide foarte mult și pentru mine ești un om de onoare, ești un om sincer, ești un om curat, care merge mai departe să-și însușească drumul pe care îl are de făcut, fără să plece capul în stânga și în dreapta la meschinările lumii sociale, că n-ar trebui să fie așa, că nu este bine să vorbim public despre lucruri spirituale și așa mai departe. Eu așa pot spune că sunt un urmăritor al lumii tale interioare și vreau și eu să te cunosc, așa cum și ceilalți oameni care sunt aici te cunosc. Eu te-am zărit în câteva momente când am făcut niște interviuri față în față și acest lucru mi-a deschis în mine acest prilej să văd cum ești tu de om, cum ești tu ca om de fel și pot spune că a fost o bucurie să te am aproape și pentru oricine te cunoaște, probabil de asemenea. Și poate în viitor, dacă va fi cu îngăduință, să facem și ceva viral, cât și ceva virtual, pe orice cale va fi să fie. Așa că pentru această seară, dragi prieteni, mulțumim pentru răbdare. În primul rând ați avut, poate ați făcut flotări, poate ați făcut de mâncare, poate ați avut grijă de copii, dar timp de 45 de minute ne-am testat și noi răbdarea și eu și Oreste. Eu am fost, din păcate, nefericit unei situații tehnologice și Oreste a avut o clemență desăvârșită și voi de asemenea, așa că mai departe o să-l mai invităm pe Oreste în emisiuni de asemenea pentru că este un om care, din ceea ce pot recomanda, este nevoie să-l urmăm. Dragul meu, îți mulțumesc, dragi prieteni, vă mulțumim și să ne vedem curând. La revedere! Mulțumesc și eu foarte mult. O seară bună tuturor! Imediat.